Bine v-am regăsit, dragi telespectatori, suntem din nou față în față. De data aceasta am plăcerea să fiu alături de pastorul Florin Câmpian de la Biserica Philadelphia din orașul Chicago. Florin, bine ai revenit în emisiune, exact cu o lună în urmă sau aproximativ cu o lună în urmă. Am realizat acea emisiune despre alegeri 2020, care a avut un impact extraordinar. Însă, după acea emisiune, fără să știm, ai avut o experiență, au început să se întâmple lucruri în viața ta legate de acest virus, corona, și de modul în care sănătatea ta a fost afectată. Așa, în prima parte să vorbim despre parcursul acestei experiențe. Ce s-a întâmplat? Cum a fost? În primul rând vreau să spun că mă bucur să fiu înapoi. Poate sunt cel mai bucuros de ocazia asta, pentru că la un moment dat am crezut că nu o să mai fiu niciodată înapoi. Acum 4 săptămâni am avut acea emisiune. Poate, acum în retrospectivă ce spun, poate te afectează puțin, dar e posibil că în acel moment să fi avut deja virusul neactivat. Când neactivat nu se transmite. Dar la câteva zile după aceea am avut simptome vineri, la 3-4 zile după acea emisiune am început să am simptome, febră, și am intrat într-o perioadă de aproximativ 3 săptămâni, aș spune eu, foarte, foarte dificile. Am contactat acest virus într-un loc public, nu-i vina nimănui. Dacă ar trebui să fac din nou aceleași lucruri, le-aș face la fel. Cred că, până la urmă, e voia lui Dumnezeu în toate lucrurile. Și am avut această experiență de 3 săptămâni despre care o să vorbesc puțin pentru telespectatori, pentru cei care au întrebări. Sunt foarte mulți oameni care au dileme, au întrebări, au frică, panică. Ce se întâmplă cu virusul acesta? Și o să spun experiența mea personală. Cum poate de la început trebuie să spun că eu am studiat foarte mult subiectul ăsta. Știți că am făcut câteva emisiuni chiar la început despre virusul acesta. Am studiat diferite poziții, am studiat jurnale de medicină, am studiat conspirațiile care sunt, am fost foarte informat, am luat poziție și cu biserica. Și acum cred că virusul nu, sau criza aceasta de virus, nu trebuie să lezeze drepturile noastre naturale, precum libertatea de închinare, libertatea de exprimare, toate celelalte. Este o criză globală. N-am negat niciodată existența virusului. Forța cu care atacă pe oameni, pe fiecare persoană îl atacă diferit. Chiar la început, în luna martie, la una dintre emisiuni, am spus, e posibil ca acest virus să fie fabricat artificial. După experiența pe care eu am avut-o acum, chiar cred și mai mult lucrul acesta, datorită anumitor lucruri care se întâmplă în viața oamenilor. În toată perioada aceasta am fost pe linia întâi cu biserica, știți, la știri, primărița noastră, de fapt, cu guvernatorul, cu toate celelalte, am ținut biserica deschisă. Totdeauna am pledat să fim atenți, este o realitate, afectează oameni. Ca biserică n-am avut niciodată un outbreak, un focar, însă în perioada în care eu am luat, au luat și alții din afara comunității noastre, ne-a șocat cazul pe care l-am avut cu Daciana, o femeie de 46 de ani, fără mari precondiții medicale, care efectiv a decedat în perioada aceasta. În ziua în care ea a decedat, eu am primit vestea că am pneumonie și a avut un efect deosebit asupra mea. Însă a fost o experiență foarte, foarte, foarte reală. O experiență incredibilă. Aș putea să spun că au fost 3 faze sau sunt 3 lucruri care s-au întâmplat pentru mine foarte dificile. Unul a fost febra. 8 zile am avut febră. Mare? O singură zi am depășit 101
sau câte aia, 38 sau câte în Celsius. Restul a fost 100 sau sub 100, dar gripa, dar febra nu trebuie să fie foarte mare. Este absolut distrugătoare, este absolut teribilă, te ține într-o stare care nici nu poate să fie explicată. Sau 8 zile, în ciuda medicamentelor pe care le-am luat, am luat toate medicamentele posibile, am luat The Z-Pack, am luat tot felul de medicamente, hydrochloroquine sau cum îi spune la medicamentul acela, am luat 7 zile, am avut febră. Febra e teribilă, sau asta e primul, febra. Al doilea lucru, fragilitatea. Am simțit dintr-o dată dintr-un bărbat puternic care am forță, nu obosesc, neobosit, care dormeam foarte puțin, lucram foarte mult, foarte activ. Fiecare dimineață făceam cel puțin 50 de flotări. Am ajuns că n-am putut să fac o flotare. Am ajuns să să fiu atât de fragil încât nu mi-am imaginat. Am o slăbiciune incredibilă fizică, să nu pot urca câteva scări, să stau mai mult jos. Erai obosit? Sau? E o epuizare, o epuizare inexplicabilă, inexplicabilă, pe care am avut-o. S-o febra, fragilitatea. Al treilea lucru, frica. Frica. E ceva incredibil. E un atac, nu numai atac medical, fizic, pentru mine personal, ca și pastor, ca și persoană spirituală, om care lucrează, a lucrat în domeniu cu consilieri, cu depresii, cu oameni care sunt loviți de panică, de frică, îngrijorări. Am consiliat zeci și zeci de oameni în direcția aceasta. Am descoperit că este mai mult decât atât. Este un atac mental, este un atac spiritual. Frica aceasta este reală. Și asta am experimentat eu. Așa cum am spus duminică la biserică, eu nu sunt o persoană fricoasă. Sunt o persoană foarte curajoasă, uneori risc prea mult, pentru că nu am avut, n-am avut frică în general, însă poate pentru mine cel mai dificil nu a fost virusul ca problemă medicală, ci consecința virusului ca problemă spirituală, ca problemă mentală. Am trecut într-o perioadă relativ relativ lungă, am simțit ca un atac demonic asupra mea. Pot să spun asta pentru toți cei care trec prin momente dificile. Așa cum spuneam, am descoperit că sunt fragil, că sunt doar un om, oricât de puternic ar fi fost. În fața acestui virus am realizat că sunt foarte, foarte slab. Sincer să spun, am fost expus de foarte multe ori. Am fost în situații diverse. La un moment dat am crezut că sunt imun. Și acum am spus, mi-am și făcut testul de imunitate, de anticorpi, și am realizat că nu sunt. Am crezut că dacă iau virusul acesta, că mă gândeam că în cele din urmă o să-l iau. Familia mea toată este imună, toți au anticorpi, soția, copiii, fetița a avut câteva simptome în vară, a fost cu noi în casă, n-am luat niciunul. Anthony și Michelle n-au avut niciodată simptome, însă au anticorpi, puternici chiar. Mă gândeam că o să iau într-o zi virusul acesta, dar m-am gândit atunci că o să fie foarte minor pentru mine. Poate nici nu o să am simptome, o să am 2-3 zile, cum a avut fetița noastră, cum a avut Abigail, a trecut peste el și ziceam, sunt puternic, sunt sănătos în general, cu mai puțin colesterol, ca toți românii, de la toate porcăriile pe care le mâncăm. 30 de pounds în plus, totdeauna doctorul spunea asta, dacă vrei să fii perfect sănătos, 30 de jos. I-am dat acum, 20 am dat. Deci a fost și un lucru pozitiv. Da. Fizic am crezut că sunt ok și că nu o să mă afecteze
în vreun mod radical. Am încercat să nu mă las. Am avut febra aceea, m-a cucerit. Febra a fost absolut devastatoare, constantă. Am luat medicamente în mod constant. Am luat toate aceste tratamente, unele pe care le-a luat domnul Trump. Însă s-a întâmplat acest lucru în ziua în care fata aceasta, daciana, a decedat. În acea zi, eu mi-am făcut X-ray, raze, la plămâni, și seara târziu mi-au venit rezultatele și doctorița mi-a spus: ok, ai pneumonie. Am rămas șocat că eu luasem tot felul de medicamente împotriva acestui lucru, acestei situații, și am rămas șocat. Dar, să vedeți ce mi s-a întâmplat, parcă m-a auzit audibil în mintea mea, deci acum tu ești următorul. Fata asta a mers la spital cu pneumonie și nu s-a mai întors niciodată. Și cred că diavolul mi-a șoptit în minte, acum tu ești următorul. A intrat o frică în mine. Eu care nu mă tem de moarte, nu m-am temut de nimic. Imediat am intrat pe un tratament diferit, diferite antibiotice, diferit tratament. Asta a persistat în mintea mea. A persistat în mod constant în mintea mea. M-a cuprins o tristețe incredibilă, aproape o depresie. Mă întrebau soția, copiii, ce se întâmplă cu tine? Nu puteam să le explic ce se întâmplă cu mine. Eu, într-un fel, sunt optimistul casei. Fetița a venit la mine, Abigail a venit și a zis: tati, nu vrem să te pierdem ca optimist. Vrei să rămâi optimist, că dacă te pierdem ca optimist, nu știu ce se întâmplă cu noi. Luni m-am dus din nou la doctor. Și aveam oxigenul mai jos, nu foarte jos. Normal trebuie să fie 90 și mai sus. Am ajuns la 88, 87, 89. Am dus la doctor și doamna doctor mi-a spus: uite care este, trebuie să mergi la urgență. Trebuie să mergi la urgență. Acolo o să vadă mai bine ce ai, o să-ți facă testele imediat. Eu dacă le fac acum, toate celelalte durează o zi, două, trebuie să mergi la urgență. Momentul acela mi-a crescut frica. Mi-a crescut și mai mult. M-am întors acasă. Să vezi impactul spiritual, impactul mental pe care l-am avut. M-am dus în dormitor, m-am schimbat și parcă din nou audibil am auzit asta. Zice: uită-te în jur, nu o să te mai întorci niciodată aici. Așa am auzit, efectiv. Zice: uită-te aici. Sunt bărbat mare, puternic. Am plâns ca un copil. Am plecat. Am luat la revedere de la copii, de la soția, a venit cu mine, bineînțeles. Mintea mea din nou am auzit: uită-te bine la ei, nu o să-i mai vezi niciodată. Te duci acum la spital și nu o să mai ieși absolut niciodată din spital. M-a cuprins frica aceasta, un atac, mai mult decât o frică, a fost un atac pe care nu-l puteam para, pe care nu-l puteam rezolva cu propriile mele forțe. În spital, am ajuns la spital, mi-a făcut testul, pentru prima dată mi-am făcut testul și mi-a ieșit pozitiv. Deja era în faza în care nu mai era transmisibil, pentru că eram deja de 8-9 zile. A fost 8 zile cu febră, mai mult, eram la 10 zile de când am început să am simptome, însă eram pozitiv pentru că virusul era prezent acolo. Mi-au făcut un CT scan, m-au băgat în aparatul acela care vede tot, au confirmat pneumonia. Foarte interesant, nu mi-au dat niciun medicament, nu m-au pus pe oxigen. Nivelul de oxigen îmi crescuse deja, mi-a arătat 94, 93, 94, 95. Însă în camera aceea de spital imediat te izolează.
când ajungi acolo cu COVID, tot se tem de tine. Inevitabil, este involuntar. Devii un fel de paria, vin, se echipează cu toate acele echipamente, nu intră în camera ta. Acolo, diavolul continua să-mi spună, din spitalul ăsta nu o să mai ieși tu. Așteptam după rezultate, eram izolat. Și asta îmi spunea mereu. În momentul acela am avut o experiență spirituală, care a însemnat într-un fel un mod de cotitură. Poate ar trebui să spun mai înainte că am avut un moment înainte de a merge la spital, cred că noaptea precedentă, ceva foarte interesant. Am avut un coșmar. M-am culcat și am visat că sunt la propria mea mormântare. Efectiv eram, vedeam așa, eram parcă în cimitir, parcă era boemie, unde a fost de sute de ori, poate de sute, zeci de ori. Și eram la propria mormântare și parcă întârziau pastori, întârziau oamenii și acum era ce facem? Și cum zicea, ok, mă ridic din sicriu, țin predica și pe urmă mă pun înapoi. Oficiez propria mormântare. A fost terifiant. M-am trezit mai dimineață, nu mai știam ce să fac. După aceea n-am mai vrut să mă culc. Seara următoare, serile următoare, zic că nu vreau să mă culc. Așteptam cu groază seara că trebuia să mă culc. Dar în spital am avut această experiență, am început să mă rog, mi-a fost foarte sete și n-aveam apă, aveam apă undeva acolo, dar nu mă puteam ridica pentru că eram cu toate aparatele acelea, am început să strig, aparatul respectiv nu mergea unde chemai asistenta, am început să strig și nu mă auzea nimeni, trădat așa într-o stare de disperare, am început să mă rog și nu știu dacă îi poate se merge cel mai bine la televiziune pentru spectator, dar e o experiență personală pe care am avut-o și trebuie să o, probabil că trebuie să o mărturisesc, să o spun. Mi-am adus aminte de un mesaj pe care un pastor american, un prieten de-al meu, l-a ținut la una dintre convențiile noastre, în urmă cu 2 ani, și a spus ceva foarte interesant. Noi suntem pentecostali, asta e experiența noastră. Spunea omul acesta, atunci când te rogi în Duhul, te rogi în limbi, când ești cuprins de puterea lui Dumnezeu, diavolul nu înțelege ce spui. Nu înțelege cuvintele tale. Orice cuvânt pe care noi îl exprimăm este înțeles de diavolul. Nu ne poate citi gândurile, dar ne poate șopti mintea noastră. Și în momentul acela am început să mă rog, sunt aici, faci ce vrei, dacă trebuie să plec, plec. I-am spus lui Dumnezeu, nu vreau să plec. La un moment dat treceau prin minte imagini, diavolul mă teroriza, nu o să-ți vezi copiii căsătorindu-se, nu o să vezi aia, nu o să vezi aia. Sorry. No, e ok, e normal. E normal să fie așa. Și am început să mă rog. La un moment dat am pierdut controlul, am început să mă rog în Duhul, limbi. Cred că m-am rugat tare. La un moment dat a deschis o asistentă, m-a auzit, a deschis o asistentă ușa și zice, what language do you speak? Do you need a translator? Ce limbă vorbești? Ai nevoie de un traducător? Și în momentul acela Dumnezeu mi-a adus în minte un verset, Romani 8:15, care spune, voi nu ați primit un du de robie ca să vă fie frică, ci unul de înfiere, care ne face să strigăm Ava, adică Tată. Am primit mesajul ăla din partea lui Dumnezeu, am spus atunci, eu sunt copilul lui Dumnezeu. Asta nu-i de la Dumnezeu, șoapta aia. De la diavol este o teroare, este o terorizare a minții mele. Și din momentul acela am început să am pace.
indiferent ce se întâmplă, toate sunt mâna lui Dumnezeu. Eu nu trebuie să trăiesc în frică. Eu sunt într-adevăr copilul lui Dumnezeu. Dumnezeu este un tată bun. Și s-a întâmplat lucru pozitiv. Am crezut că o să mă țin acolo. A venit doctorul. A spus, într-adevăr, ai pneumonie, dar toate celelalte lucruri vitale sunt ok. Și zice, du-te acasă. Și după 5 ore m-am plecat acasă. Pentru prima dată în aproape 2 săptămâni am fost bucuros. Din momentul acela s-a produs o cotitură radicală. Viața mea a început să privesc diferit. Continua să am probleme. N-am mai avut febră. Zero. Mi-a dat niște... Singurul medicament, până la urmă, pe care mi l-a dat de la spital a fost un steroid foarte puternic. Am continuat să iau antibioticele pe care doctorița noastră mi le-a prescris și am luat antibioticul acela, nu antibiotic, steroidul acela foarte, foarte puternic și a avut un efect, un side effect. Mi-a stins vocea, mi-a uscat vocea, pentru că rolul lui era să absorbe inflamația din plămâni și în felul acesta cumva mi-a uscat și vocea. Însă l-am luat cred că a fost pentru 5 zile. Am început să mă refac încet și apoi acum o săptămână, marțea trecută, a fost prima zi când am ieșit, am fost la birou, m-am simțit mai bine, încă obosit. Încă nu sunt exact la nivelul acela ca și comparație. După o săptămână am ajuns înapoi la 30 de flotări. Nu pot să fac mai mult. Dar sunt, e mare progres, de la 1 la 30. Sunt pe calea cea bună. Sau asta a fost experiența mea. A fost cele 3 lucruri care m-au făcut, m-au dus într-o stare incredibilă. A fost febra, fragilitatea, slăbiciunea și frica. Și sunt mulți oameni care trec prin asta, rata mortalității foarte scăzută. Și cei mai mulți oameni au simptome minore. Medical, probabil că nici eu n-am avut simptome foarte majore. Însă partea cealaltă a fost absolut devastatoare. Trebuie să mărturisesc, am crezut că sunt un om puternic, sunt un lider. Însă am fost atacat în felul acesta, într-un mod incredibil. Și trebuie să existe speranță, trebuie să ne păzim, trebuie să avem grijă. Virusul este real, pe unii oameni îi afectează fatal, un număr redus de oameni sunt afectați fatal, pe mulți îi afectează în diferite forme, nu contează vârsta pe care o ai până la urmă. Sigur, copiii, tinerii au simptome minore. Eu am 50 de ani, la 50 de ani nu să mi se întâmple lucruri multe, dar a avut un efect incredibil. Dar azi sunt bucuros. Slavă Domnului că ești aici, ești bine. Îți mulțumesc foarte mult transparența ta și sinceritatea ta în a mărturisi această experiență, care cred că este de impact major în viața multor oameni care se confruntă cu crize diferite. Poate nu COVID, poate e o boală terminală și probabil că și ei pot să se identifice cu anumite atacuri din partea celui rău. Pentru că satana profită de ocazie când suntem vulnerabili să vină și să atace mai crunt. Vom lua o scurtă pauză, dar înainte de asta vreau să-ți spun că foarte mulți creștini care au știut despre situația ta s-au rugat pentru tine, inclusiv grupul nostru de bărbați. Când am auzit că ești la urgență, am oprit tot, ne-am rugat și noi credem, eu personal cred, că acea mărturisire din spital pe care tu ai făcut a fost o intervenție supranaturală datorită rugăciunilor sfinților care au mijlocit și au fost alături de tine în duh. Absolut cred asta și poate folosesc momentul acesta să mulțumesc tuturor celor care s-au rugat pentru mine, m-au sunat, mi-au trimis mesaje, au sunat familia mea, au fost sute mii de oameni, prieteni din toată lumea asta, care nu toți au știut, dar a fost ca public, s-au rugat foarte mult și am apreciat, am simțit asta, am simțit puterea lui Dumnezeu în acțiune în momentele cele mai critice. S-o mulțumesc pentru toate rugăciunile tuturor celor care ați făcut-o. Dumnezeu să vă răsplătească.
Toți avem situații în viață când trebuie să fim receptivi și disponibili să ne ajutăm, pentru că la un moment dat fiecare vom avea nevoie de ajutor. Vom lua o scurtă pauză și aș vrea să revenim și să vorbim mai mult despre modul în care Dumnezeu, din această experiență, ți-a vorbit ca și lider, ca și pastor. Mă gândesc că perspectiva ta acum are o nuanță diferită. Aș vrea să vorbim despre acest aspect. Vom reveni după această scurtă pauză. Am revenit în studio, așa după cum ați ascultat, cei care ați urmărit prima parte, o mărturie incredibilă, o mărturie care profund trebuie să ne schimbe perspectiva vieții când trecem prin așa ceva. Florin, din nou apreciez că ne-ai mărturisit experiența ta și acum aș vrea să te întreb, ca și păstor, ca și lider spiritual, care este perspectiva ta cu privire la viitor? Ce ai înțeles din asta? Ce crezi că ar vrea Domnul să facă prin această experiență destul de profundă, să zic așa? Primul lucru, cum mă raportez eu? Deci, primul lucru, am descoperit că sunt un om slab, ca toți oamenii. Sunt doar un om fragil. Și pastorii pot să spună așa ceva. Da. E clar că virusul acesta poate afecta pe oricine. Și nu poți să spui cum se va întâmpla. Este imprevizibil. Imprevizibil. Pe unii atacă într-un fel. Cum am spus, familia mea, soția mea are anticorp și n-a avut niciodată simptome. La fel băiatul. Sunt oameni în vârstă care au tot felul de condiții și trec peste asta. Avem cazul cu Daciana, mama ei a fost vindecată de cancer, 76 de ani, și dânsa a avut COVID și dânsa a supraviețuit cu condiții de cancer și fiica la 46 de ani, cu 30 de ani mai tânără, a plecat să fie cu Domnul. Suntem oameni, afectează pe toată lumea. Ce aș recomanda tuturor? Nu sfidați virusul. Oamenii, eu nu cred în asta, sfidez virusul, pe de mine nu se leagă, nu e adevărat. Virusul este o realitate. Eu din totdeauna am crezut asta. Într-un fel sau altul, probabil că toți oamenii vor ajunge să le experimenteze. Atunci se va crea imunitate de turmă. Cu vaccinul nu știu dacă ajută. În general, eu nu iau vaccinul decât am luat în copilărie, dar nu sunt antivaccin necesarmente. Dar virusul este o realitate. Nu te poți proteja total, n-ai cum. Nu ai cum. Deci eu am fost atent, am fost tot timpul între oameni, am fost tot timpul la evenimente, am fost tot timpul, am încercat, am avut grijă, m-am spălat, am avut mască când a trebuit. Masca te protejează până la anumit loc. Întrebarea este ce ai face diferit acum? Până la urmă, dacă ar trebui să fac lucrurile pe care le-am făcut în perioada aceea premergătoare experienței mele, nu cred că aș schimba ceva. Aș fi făcut la fel. Pentru și într-un fel este inevitabil. Am știut că într-o zi o să mă îmbolnăvesc. Însă, ce aș cere tuturor, nu sfidați
Nu ziceți, ok, de mine nu se leagă. Noi suntem pocăiți, credincioși, noi ne rugăm, nu se leagă de noi. În lume veți avea necazuri. Eu am trecut prin asta. Și de aceea trebuie să fim atenți. Trebuie să fim, să respectăm anumite reguli. Este un lucru. Deci noi suntem slabi. Al doilea lucru pe care vreau să-l spun este că virusul acesta este un virus, este o plagă și nu trebuie să ne ia libertățile. Guvernele încearcă să folosească această criză pentru a leza libertățile naturale pe care noi le avem. Nu e nevoie de lucrul acesta. Deci și acum cred că toate aceste lockdowns, aceste închideri sunt aberante. Nu cred că ajută la prevenirea crizei, însă oamenii le folosesc într-un mod extraordinar. Trebuie să fim rezonabili. Trebuie să folosim judecata, mintea în direcția aceasta. De aceea deci trebuie să pledăm pentru libertate. Este un lucru fundamental pe care noi îl avem, care e mai important decât virusul, decât viața uneori. Give me liberty or give me death. Dăm libertate sau moarte. Este un lucru foarte, foarte important. A doua lecție pe care am reînvățat-o, că o știam, dar am învățat-o pe propria piele, în propria umanitate, în propria mea criză, este că diavolul este un mare mincinos. Frica vine nu de la Dumnezeu, ci de la diavol, de la Satan. Încearcă să pună sămânța fricii în mintea noastră. Pentru mine, ăsta a fost cel mai teribil lucru care mi s-a întâmplat. Efectiv, era voce audibilă cumva în mintea mea, nu pot să explic exact, dar parcă auzeam cuvintele acelea: nu o să te mai întorci niciodată acasă, uită-te bine. Nu o să-ți mai vezi niciodată copiii, soția, uită-te bine. Ce ai făcut până acum nu contează. Efectiv, era ceva audibil. Și Scriptura spune, Petru spune în 1 Petru 5, 8 și 9, spune că diavolul răgnește ca un leu. Nu e un leu, dar ăsta e scopul lui, de a speria, de a băga spaima în oameni. Răgnește ca un leu și caută pe cine să înghită, să devore. Asta încearcă diavolul. Și asta se întâmplă la orice om. Cei care trec prin experiența asta, majoritatea oamenilor, unii nu-și dau seama că este o forță demonică, că este o forță extraordinară care vine împotriva lor. Oamenii nici nu se gândesc, unii cred că nici nu există, însă e o realitate spirituală, o realitate sumbră, neagră, care vine împotriva noastră ca oameni. Că ești credincios, că ești creștin, că nu ești, într-un fel sau altul, vine în viața ta. Și ce vreau să subliniez pentru toți cei care ne ascultă: diavolul este un mare mincinos. Vrea să te sperie, să aducă spaima în viața ta, panica, însă este un mare mincinos. Până la urmă, vreau să vă spun ceva. Stau pe scaunul acesta pentru că Dumnezeu nu a pus punct zilelor mele. Că Dumnezeu mai are ceva cu mine. Și că eu trăiesc și tu trăiești cât vrea Dumnezeu, nu cât îți spune diavolul. Și asta a fost lupta mea. Petru, a spus în câteva cuvinte, sunt emoționat când retrăiesc acele momente, nici nu pot să explic cât am studiat eu și toate lucrurile pe care le-am văzut. Este ceva aproape malefic, inexplicabil, care s-a întâmplat, ca un atac, un atac incredibil. Și de aceea vreau să spun și am spus diavolului: ești un mare mincinos. Asta e pentru fiecare dintre noi. Diavolul este un mare mincinos. Și în al treilea rând, aș vrea să spun pentru toți că Dumnezeu e un Tată bun. Hristos, un Mântuitor perfect. Și că Duhul Sfânt este un consilier incredibil, de care avem nevoie în momente de criză. Pentru mine a fost o experiență extraordinară în spital. N-am vrut să mă duc la spital, Petru.
I-a spus soției, nu vreau să mă duc. Aveam asta în minte, tot auzeam, nu te mai întorci niciodată, nu vreau să mă duc. Zicea, trebuie să te duci. Hai să-mi spun ce mi-a pus diavolul. Zicea, tu ai complotat cu doctorița să mă duci la spital. I-a spus. Am întrebat-o, zic, ai discutat cu doctorița înainte să mă duce la spital ca să fiu tratat mai bine? Nu, în sensul ăla. Și acum, retrospectiv, sunt bucuros că m-am dus la spital. Am avut o experiență spirituală care, într-un fel, Dumnezeu mi-a confirmat că e un tată bun, că sunt mântuit, că Duhul lui Dumnezeu lucrează în mod activ în viața noastră. Și asta am învățat. Și poate ultimul lucru aici pe care vreau să-l adaug este că mi-am reînvățat prioritățile. Înțelegi? Eu personal, ca o persoană, sunt atât de ocupat, fac așa de multe lucruri. Și de multe ori lucrurile secundare primează pe agenda mea, lucrurile urgente, de multe ori lucrurile importante, lucrurile fundamentale sunt neglijate. Dintr-o dată am redescoperit că, hai să spun asta, am ajuns într-un moment când n-am mai vrut nimic. Nimic din ce-i pământesc. N-am vrut mâncare. 12 zile. Cum am spus aseară, într-un fel sunt un fel de gurmand. I like food. Îmi place mâncarea. Ai un gust, o savurez. N-am vrut mâncare. N-am vrut să ating nimic. Beau cafea. Cafea e plăcerea mea. Mă iertați. Am făcut cafea, n-am vrut să o gust. M-am uitat în jur, n-am avut absolut niciun interes în nimic ce-i pământesc. Singura bucurie sau plăcere pe care am avut-o a fost să mă uit la familie, la copii. Parcă fiecare clip în care îi priveam era etern, era ceva extrem de valoros. Mă uit la soție care m-a îngrijit într-un mod extraordinar. Mai bine ca un doctor, ca o asistentă. Era singurul moment valoros. Poate mesajele pe care le-am primit de la oamenii, Dumnezeu. Dintr-o dată am realizat, hei, anii care am din partea lui Dumnezeu sunt importanți. E important ce fac cu viața mea. Poate lucrurile urgente ne terorizează, dar avem datoria să ne îngrijim de lucrurile importante, lucrurile fundamentale. Și cred că sunt în acest proces de reevaluare. Criza asta a trecut 3 săptămâni prin ea. M-a dus într-un loc unde mă vrea Dumnezeu, cred că. Și aici e o lecție extraordinară pentru mine să reevaluez tot, să văd ce este important în viața mea și dacă Dumnezeu mi-a dat zile, e un lucru important și Dumnezeu vrea să facă ceva. Și de aceea, acesta este sfatul meu pentru toți cei care ne ascultă, pentru cei care poate treceți prin criză, pentru cei care sfidați. Sunteți oameni slabi. Am crezut că sunt puternic. Am realizat că sunt un om slab față acestui virus invizibil. Încă o dată, dar dacă treceți prin criză, nu uitați că diavolul lui Satan este un mare mincinos. O să vă sperie, o să vă invadeze mintea cu tot felul de gânduri, dar nu uitați că Dumnezeu este un tată bun, că Dumnezeu vă dă zile, Dumnezeu ne dă zile. Dumnezeu a decis pentru noi. Și zilele vin de la Dumnezeu, nu ne vin de la virus, de la altă parte, de la doctori, ci vin de la Dumnezeu. Și apoi, lucrul acesta final, deci reevaluarea priorităților, a responsabilităților fundamentale, de ce suntem aici, ce vrea Dumnezeu să facă cu noi, ce e important. Unii se joacă cu viața lor, puțin le pasă de Dumnezeu. A ajuns în momentul în care
n-am avut niciunde să mă duc decât la Dumnezeu. Și nu uitați lucrul acesta, este foarte, foarte important. Vor veni momente când nu ai unde. Acum poți să faci ce vrei, fugi de Dumnezeu, puțin îți pasă de Dumnezeu, îl înjuri pe Dumnezeu, îl tratezi pe Dumnezeu cu sfidare, cu lipsă de respect, puțin îți pasă. Va veni un moment când n-ai unde să alergi. Și vreau să spun, asta a fost doar eu și Dumnezeu. Camera de spital, sincer să vă spun, a fost ca lupta lui Iacov în noaptea aceea. Când s-a luptat cu Dumnezeu, m-am luptat cu Dumnezeu. Slavă Domnului că ai avut biruință. Și Dumnezeu a biruit. Uh-huh. Dumnezeu asta este sfatul meu spiritual pentru toți cei care ne ascultă, cei care treceți prin criza, ați trecut sau veți trece prin criză, considerați aceste lucruri. Vom lua din nou o scurtă pauză, după care vom concluziona emisiunea de astăzi și vom încerca în retrospectivă să privim puțin la acest an 2020, care a fost plin de fel și fel de evenimente. Și nu în ultimul rând, probabil că e puțin prea devreme, aș vrea totuși să te întreb care este prioritatea ta numărul 1 în următoarea etapă. Mai sunt câteva zile până la finalul anului 2020, intrăm într-un an nou și cred că e potrivit pentru fiecare dintre noi să ne facem un bilanț, să privim la ce a fost, ce este și ce va fi. Amen. Vom lua o scurtă pauză și vom continua discuția cu pastorul Florin Câmpean. Suntem la emisiunea Față în Față, împreună cu mine este pastorul Florin Câmpean, care pentru cei care nu știți este și pastorul meu. Eu sunt membru la Biserica Philadelphia Romanian Church of God din Chicago și mă bucur că avem această discuție sinceră, față în față. Sigur că noi am fost în emisiuni și am discutat anumite teme, însă de data aceasta e total diferită această emisiune. Este mult mai personală, mult mai profundă. Și așa cum spuneam în pauză, pe mine cel puțin personal și mă gândesc că pentru foarte mulți, este un moment emoționant și ne ajută să ne analizăm propria noastră stare spirituală. Acest an, probabil că mulți dintre telespectatorii noștri au avut experiențele lor. Poate nu așa de dramatice, poate nu așa de profunde, însă fiecare... Putem să privim în trecut, să vedem ce a fost, putem să privim la prezent ce este și eventual să ne realiniem prioritățile în ceea ce privește următoarea etapă a vieții noastre. Nu știm ce aduce ziua de mâine, Biblia ne spune foarte clar asta. Ce sfat dai din experiența care o ai și tu ca și lider, pastor, Florin, probabil că unii se întreabă de ce a îngăduit Dumnezeu să treci prin această experiență. Cum răspund la asta? Deci este foarte clar, în crize de genul acesta suntem toți afectați. În cele din urmă contează cum răspundem la criza care vine. Asta se întâmplă pentru cei buni, pentru cei răi, pentru credincioși. E o plagă pe care Dumnezeu a permis-o. Ok? Cum care este originea ei, care sunt toate implicațiile medicale, politice, economice, sociale, e o altă discuție. Dar spiritual vorbind, teologic vorbind, Dumnezeu a permis criza aceasta. Și cred că Dumnezeu prin criza aceasta învață umanitatea ceva, dar mult mai important, Dumnezeu învață biserica ceva. Și cred că este o lecție
pentru noi credincioși, pentru importanța vieții, pentru modul în care răspundem în criză. Vedeți, virusul acesta nu discriminează. Ok? Până la urmă, Dumnezeu nu discriminează. Dumnezeu se uită la toți oamenii. Okay? Cred că criza mediatică este exagerată, în sensul că se pune așa de mare accent pe lucrurile negative care se întâmplă. E terorizant în fiecare zi să vezi, atâția oameni s-au infectat, atâția au murit, atâția sunt în spital, atâția... Deci are un impact teribil asupra oamenilor, pentru că ei presează doar pe lucrurile negative care se întâmplă. Acum, cred că această criză va trece. Cred că va trece. Însă cred că din criza aceasta ca biserici vom ieși diferit și sper ca Dumnezeu să ne deschidă ochii, să vedem ce e fundamental, ceea ce este important. Gândiți-vă câți oameni au murit nemântuiți. Gândiți-vă la cum răspundem în această criză, cum ne facem datoria de credincioși, de mâini ale lui Dumnezeu în lumea aceasta. Și cred că vom ieși din ea prin tratament, prin slăbirea virusului. Este evident că virusul este mult mai slab acum, pentru că se testează foarte mult, sunt foarte mulți oameni pozitivi, rata mortalității este foarte, foarte redusă. Totuși, dacă ne uităm cu atenție, am studiat asta chiar și săptămâna aceasta, populația mai tânără, copiii și tinerii sunt puțin afectați și cred că vom depăși criza aceasta. Vaccinul, acum știu că sunt tot felul de discuții, eu nu încurajez conspirațiile. Okay? Nu neapărat o să iei vaccinul. Nu știu dacă o să iau vaccinul. Probabil că nu o să iau vaccinul, că n-am luat niciodată, de exemplu, flu. Vaccinul pentru gripă nu l-am luat niciodată în viața mea. Sau alte vaccinuri. Am luat în copilărie. Însă cu vaccinul, cu tratamentele care există, cu diminuarea virusului, cu, poate este cel mai important lucru, imunitatea de turmă care se produce pe măsură ce mai mulți oameni sunt infectați, oamenii devin imuni și există imunități precedente de la alți virus pe care am avut și cred că vom trece. Întrebarea este, vom învăța ceea ce Dumnezeu a vrut să ne învețe din criza asta? Crezi că vom învăța? Eu sigur am învățat. Că am trecut și prin experiență. Ce ai învățat specific? Dacă ar fi să decizi, de exemplu, pentru anul 2021, ceva diferit decât ai făcut în 2020, care ar fi? Deja am anticipat. Unul, hei, Florin, ești doar un om. Ok? Nu contează cât de deștept ești, cât de puternic ești, cât de educat ești, cât de mare oportunități ai, ești doar un om. Și trebuie să consideri asta. Să consideri asta. Sunt doar un om. Sănătatea e importantă și că trebuie să am grijă. Unele lucruri le facem noi în viața noastră, poate prin alimentație, prin neglijență, prin epuizare. Sănătatea este importantă și trebuie să avem grijă mai mult de sănătate decât de alte lucruri. Un alt lucru mai important decât orice, decât lucruri materiale, decât lumea asta, decât clădiri, decât casă, decât tot ce e material, mai important decât toate acelea, sunt oamenii. Sunt oameni. E familia ta, cei din jurul tău, sunt oamenii din biserică, oamenii din cercul tău, oamenii sunt mai importanți. Tot aici aș vrea să adaug că oamenii nemântuiți sunt importanți. Oamenii nemântuiți în inima lui Dumnezeu, o dragoste incandescentă pentru fiecare persoană, indiferent de rasă, de cultură, de vârstă, oamenii sunt importanți. De multe ori trecem pe lângă oameni, nici nu-i observăm, ne gândim la ei, nu ne gândim la problemele lor. Și eu asta am învățat. Trebuie să reanalizez toate lucrurile din viața mea. Comunitatea este importantă. Am fost
copleșit de dragostea comunității, a oamenilor. Mă gândesc la oamenii care nu sunt într-o comunitate, la oamenii care n-au relațiile, structura, infrastructura socială pe care avem noi, cum sunt acei oameni. Și am fost copleșit de puterea rugăciunilor, de dragostea oamenilor, de grija lor, de tot ce au făcut pentru mine. Fără să pot răspunde. Am mesaje pe care încă nu le-am citit, nu le-am ascultat. Am foarte, foarte multe. Sunt în procesul ăsta. Azi vreau să le termin pe toate. N-am putut să răspund la toate. N-am putut vorbi. Dar toate acele mesaje au fost o mare încurajare pentru mine. Și comunitatea e foarte important. Pentru cei care nu aveți biserică, nu vă interesează, biserica e foarte importantă. Duminică, când am ajuns la biserică, a fost o mare sărbătoare în sufletul meu. A fost ceva divin, cum spuneam aseară, parcă n-am mai văzut nimic greșit. A fost ceva glorios. Și asta este un lucru foarte, foarte, foarte important. Prioritățile pe care le avem. Ce faci cu viața ta? Poți să pierzi, să risipești viața în tot felul de lucruri. Dumnezeu ne-a dat un scop, ne-a dat un destin. La orice moment din viața noastră trebuie să ne punem întrebarea noastră: de ce sunt aici, ce se întâmplă? Și trebuie să vedem ceea ce este important. Trebuie să facem o diferență, să fim o influență pozitivă, să schimbăm lumea aceasta. Cred că după criza asta Dumnezeu va face ceva absolut incredibil. Că criza aceasta va fi folosită de Dumnezeu în direcții în care noi nu ne-am gândit. Teologic și spiritual vorbim. Astea sunt lecțiile pe care eu personal le-am învățat și pe care vreau să le aplic în viața mea și vreau să analizez totul din viața mea. Cred că experiența ta și experiența multora care ajung să experimenteze situații dramatice produc o trezire interioară, spirituală, și ne oferă posibilitatea să vedem lucrurile altfel. Mi-amintesc de o experiență personală când ai menționat despre revenirea în biserică. După ce eu mi-am revenit dintr-o situație tot de sănătate, îmi doream să fiu la biserică zilnic, dacă era posibil. Aveam așa o dragoste sinceră și lăuntrică. Simțeam așa o bucurie, o dorință fierbinte să fiu la închinare cu frații. Și poate că unii nu înțeleg asta. Aș vrea să invit pe cei care n-au mai fost de mult la biserică să vină la altarul de har al mântuirii Domnului Iisus Hristos, să fie în prezența Lui. Dacă cumva există cineva care ne privește acum și s-a îndepărtat de Dumnezeu sau l-a ignorat pe Dumnezeu, acum e momentul cercetării. Nu la voia întâmplării ai ascultat la emisiunea asta. Dumnezeu te cheamă să faci pace cu El. El te iubește și vrea ca să intre în viața ta și în inima ta. Tu doar trebuie să-i permiți, să-l lași, să-l inviți și lucrurile se vor schimba. Inima va fi transformată, mintea va fi schimbată. La finalul acestei emisiuni aș vrea să privim puțin la ce, din punctul tău de vedere, ce crezi că va fi în următorul an? Suntem la sfârșit de an 2020 și ne pregătim pentru un an nou. Considerând situația economică, politică, spirituală actuală, cum crezi că va fi anul 2021? Anul 2021 va fi un an bun pentru că e anul lui Dumnezeu. E foarte greu să facem predicții acum. La începutul anului 2020 am avut vise mari. Am avut și îndoieli personal. Însă chiar în anul 2020, un an teribil, ar spune oamenii, eu am trăit bunătatea lui Dumnezeu, am văzut minunile lui Dumnezeu, am văzut cu biserica, cu filatonii Tone, am văzut în viața mea. În anul ăsta teribil, Dumnezeu a făcut lucruri absolut incredibile. Și anul 2021, da, va fi un an bun din punctul acesta de vedere, pentru că e anul lui Dumnezeu. Politic, că nu știm toate lucrurile, dar cred că Dumnezeu este în control.
Cred că vom trece peste bariera aceasta a virusului. Credem că Dumnezeu va aduce vremuri de înviorare, cred asta. Pentru noi ca biserică, pentru noi în mod personal, cred că va fi un an de acțiune. Okay? Un an în care după așteptare, după viziune, vine acțiunea. Și cred că Dumnezeu ne va conduce într-o direcție pozitivă, vom realiza lucruri cu Dumnezeu și că Dumnezeu ne va da victorie. Deci este un an spre care privim cu speranță, după 2020, care a șocat lumea, poate va veni un calm, un moment de calm când oamenii se vor liniști, virusul acesta va fi învins și noi vom realiza lucruri glorioase cu Dumnezeu. Asta e dorința mea. Alte previziuni, predicții, nu vreau să fac în momentul acesta. Politic încă situația este neclară. Sunt foarte multe întrebări, foarte multe dileme, s-au întâmplat lucruri extrem de ciudate, statistic, matematic, politic, dar asta e asigurarea mea întotdeauna. Tata e în control și am un tată bun. Superb perspectivă și asta cred și eu. Înainte să concluzionăm acest program, de obicei nu procedăm așa, însă simt că există nevoia să facem o rugăciune la final. Sigur. Și probabil că sunt printre telespectatorii noștri oameni care nu sunt împăcați cu Dumnezeu și care au ascultat și au fost poate marcați de această mărturie și vor să se împace cu Dumnezeu. Alții poate chiar acum trec prin suferință, sunt depresionați, sunt tulburați și au nevoie de speranță. Aș vrea să invit pe toți cei care ne privesc acum să ne luăm un timp de rugăciune și de reverență. Noi credem că și prin mijlocul tehnic, prin televiziune sau computer unde veți urmări acest program, Dumnezeu are puterea să fie prezent acolo unde te găsești în clipa asta. Și vă invit, cu orice problemă cu care vă confruntați, să venim la altarul de har al Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Printr-o rugăciune rostită de pastorul Florin Câmpian, vă invităm să mergem împreună la Tata, Dumnezeul nostru, care El este bun, este drept, este puternic, și să respingem cu orice chip șoapta diavolului, care e un mincinos și un hoț și care numai distruge și tulbură liniștea omenirii. În următoarele momente aș vrea să te rog să rostești o rugăciune peste cei care ne privesc și încheiem cu această emisiune. Tată Ceresc, Doamne Iisuse, mă rog în această clipă pentru fiecare persoană care vizionează această emisiune. În timp ce eu nu știu condiția lor, starea lor, Tu care ești un Dumnezeu omniscient, care știi toate lucrurile, cunoști absolut tot. Doamne, mă rog pentru cei speriați. Înlocuiește spaima lor cu speranța. Doamne, mă rog pentru ei. Doamne, mă rog ca să n-asculte șoapta celui rău, șoapta lui Satan, care aduce panică, care spune minciuni, care aduce confuzie, seamănă confuzie. Doamne, prin Duhul Tău cel Sfânt, adu claritate în mințile oamenilor. Adu mângâiere, adu pacea Ta care întrece orice pricepere. Mă rog pentru toți cei care sunt în situații dificile cu acest virus, care chiar acum trec prin această luptă. Doamne, nu-i lăsa să piardă lupta. Nu-i lăsa să-și piardă voința, dorința de viață. Doamne Dumnezeule, fii cu ei prin aceste momente dificile, Doamne. Ai milă de ei. Mărește-le credința și dă-le o infuzie de speranță care vine prin Duhul Tău cel Sfânt. Doamne, mă rog pentru acei oameni care sunt confuzi, care nu știu ce să facă, oameni care n-au răspuns cuvântului Tău, oameni care se simt prea păcătoși pentru Tine. Doamne, fă să simtă dragostea Ta, amin, să simtă puterea iertării Tale. Doamne, nu-i niciun păcat prea mare pe care Tu să nu-l fii plătit, pentru care Tu să nu fii plătit și pe care Tu să nu îl ierți. Doamne, fă-i pe oameni să înțeleagă că toți cei care vin la Tine, Doamne, Tu-i primești și Tu ierți orice păcat.
Doamne Dumnezeule, nimeni nu-i prea păcătos pentru Tine și mă rog pentru acei oameni, mă rog ca cuvântul Tău, Duhul Tău cel Sfânt să lucreze în inima lor. Adu pace, liniște, Doamne, confidență, speranță pentru viitor, pentru toți telespectatorii, pentru toți cei care ne vizionează online. Doamne, pentru toți, peste toți, cer binecuvântarea Ta, protecția Ta, pacea Ta, proviziile Tale, puterea Ta și măreția Ta. Mă rog și pentru televiziune, mă rog pentru Petru, pentru echipă, pentru această slujire spirituală prin televiziune. Doamne, binecuvintează Tu. Doamne, la finalul acestui an îngrijește de toate nevoile lor. Tu ai promis că Tu Te vei îngriji de nevoile noastre. Mă rog, Doamne, pentru sănătatea lor, pentru spiritualitatea lor, pentru visele lor, mă rog, pentru proviziile lor, pentru nevoile lor. Și îți mulțumesc, Doamne, că în acest an Tu ai fost bun. Amin. Tu ai fost în control și în anul care ne stă în față știm, Doamne, că anul este mâna Ta. Și de aceea avem confidență, de aceea avem încredere și de aceea mergem înainte în numele Tău. Îți mulțumesc pentru toate lucrurile în cel mai frumos nume, numele Domnului Iisus Hristos. Amin. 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 Mulțumesc frumos pentru participare, pastorul Florin Câmpian. A fost într-adevăr o emisiune cu impact. Cel puțin pe mine m-a mișcat. Cred că și pentru mulți care au urmărit alături de noi. Dacă această emisiune v-a ajutat spiritual, vă invit să ne comunicați și nouă. Puteți să o faceți prin a ne contacta fie prin telefon la numărul afișat pe ecran sau prin e-mail. Să ne comunicați modul în care Dumnezeu v-a vizitat, v-a ajutat în situația cu care vă confruntați. În schimb, noi vă vom trimite o carte fără niciun fel de pretenții, doar ca să continuăm să creșteți, să vă ajutăm să vă dezvoltați spiritual. Vă mulțumesc pentru atenția acordată. Vă dăm întâlnire data viitoare la o nouă ediție a emisiunii Față în Față, pe același canal și la aceeași oră. La revedere!